surpriză, trebuie să recunosc. Dar așteptăm în continuare atacul nostru cu Lăcătuș, care îi pasează în față lui Vlădoiu. Acolo s-a ciocnit jucătorul nostru cu unul dintre jucătorii francezi, Franck Leboeuf. Este obligat Fabien Barthez să degajeze în afara terenului de joc pentru ca Leboeuf să poată împrimi îngrijiri. Și două cuvinte. Da, într-adevăr am avut senzația asta. Cei doi jucători francezi s-au ciocnit, nu Vlădoiu a fost cel de vină, accidentat fiind Franck Leboeuf. Și acum, spuneam, profitând de momentul acesta de întrerupere, trei cuvinte de la Ladislau Belon. Eu cred că antrenorul francez a făcut această schimbare, deoarece am observat că Dugarin nu mai reușea să păstreze mingea, fizic era slab și a făcut intrarea lui Madar, care seamănă mult cu Cami Cămătaru în jocul lui. Da, un jucător foarte înalt, un jucător foarte bun executant al loviturilor de cap, cred. Da, exact. Și vă spun sincer, sunt puțin surprins cu schimbarea lui Gică. Sper că nu este o accidentare. Da, să vedem acum în jocul reluat cu Daniel Prodan, care respinge lung spre Vlădoiu. Intervine acolo Desai și arbitrul Pierluigi Paireto dictează lovitură liberă pentru echipa Franței, executată de Desai. Minge în afara terenului de joc. Carembeu este cel care execută aruncarea. Selimeș primește, iată, la primul contact de balon, Basarab Panduru, jucătorul transferat în acest sezon la formația portugheză Benfica Lisabona. Offside acum Giorcaeff. Să vedem în ce măsură incursiunile ofensive prin dribbling prelungit ale lui Panduru vor fi eficiente. Seară în care avem atâta nevoie de un al doilea gol, fără a mai primi vreunul, spre a egala această puternică echipă a Franței. Dorinel Munteanu, o pasă spre Selime și Paireto fueră fault, lovitură liberă pentru francezi. Franța, titrau majoritatea ziarelor apărute ieri și astăzi la Paris, nu are voie să piardă acest meci, incluzând între argumentele pe care vi le înfățișam ceva mai devreme, pe ce joacă Franța astăzi și prestigiul național care, zice-se, nu ar trebui șifonat în fața unor români care, dacă au ce să mănânce, războiul psihologic dintre cele două tabere, îmbrăcând în ultimele zile forme de-a dreptul hidoase. Oricum, așa e, à la guerre cum à la guerre, cum ar spune unul dintre generalii francezi care a dat declarație pe postul național TF1 înaintea acestei partide. Deci, la război ca la război, nu prea ați alege armele și să recunoaștem că cu armele înfățișate în această seară de Franța, ea a meritat, la un moment dat, înscrierea celor două goluri pe tabela de marcaj. Așteptăm însă, în continuare, revenirea mai aproape de potențialul ei al echipei române. Acum Selimeș a faultat în lovitură liberă pentru jucătorii francezi. Cartonaș galben pentru întârziere în degajarea balonului portarului Fabien Barthez, care degajează lung și balonul în brațele celuilalt portar, Bogdan Stelea, care îl repune repede până la Gică Popescu. Dan Petrescu obligat de fază să-i repaseze lui Stelea. Degajarea lungă a acestuia spre Marius Lăcătuș.
Desailly pasează, în fapt, cu capul înapoi portarului Bartes. Fără nicio îndoială, stimați telespectatori, pe băncile tehnice, cei doi antrenori cunosc în acest moment rezultatul final de la Bratislava în partida Slovacia-Polonia. Francezilor, pentru a obține calificarea, dar de pe locul 2 în grupă, le este în acest moment suficient și un rezultat de egalitate aici la București. Dar cum, fără nicio îndoială, își doresc foarte mult să termine grupa pe locul 1, lucrul acesta ar fi posibil dacă ei câștigă la București, coroborat cu o imposibilitate de a obține victoria în ultimul meci și pentru echipa noastră în partida cu Slovacia din deplasare. Să vedem ce se va întâmpla acum, când au trecut 25 de minute din repriza secundă a acestei partide. Încă aproximativ 20 de minute până la sfârșitul jocului, timp suficient pentru a obține măcar un gol. Iată-l pe Panduru combinând cu Dorinel Munteanu. Minge de angajament pentru Selimeș și poziție bună. Șuta lui Selimeș. Din păcate, contrat de Jocelyn Angloma. Și lovitură de colț, dar fază bună, fază efectiv bună de atac a echipei noastre. În momentul primirii jocului l-ați văzut pe această reluare. Pasa a fost ceva mai devreme. Contrat șutul lui Selimeș de către Angloma și lovitură de colț. Iată-l pe jucătorul nostru restabilit, ridicându-se. Și lovitură de colț executată de echipa noastră. Minge până la Panduru. Panduru îl caută pe partea opusă pe Gică Popescu. Recentrare în fața porții. Ajunge Dan Petrescu. Și apoi Vlădoiu spre Prodan, care involuntar se pare s-a ciocnit cu Fabien Bartes. Și jucătorul nostru, am senzația, s-a accidentat destul de grav la faza pe care o revedeți. Nu, din fericire, Prodan, iată-l, s-a ridicat. Giorcaeff în duel cu Dan Petrescu faultează, lovitură liberă pentru echipa noastră. Lupu. Așteptam puțin mai mult de la el astăzi. Introdus în partea a doua a partidei, odihnit, speram ca driblingurile sale devastatoare să se vadă mai mult. Acum excelent vine acolo Dorinel Munteanu și câștigă un balon extrem de important, dificilă fază pentru poarta noastră în duel cu Carembeu. Încurajată de public, echipa noastră din nou în atac, dar Dimeco respinge din fața lui Lăcătuș. Acum Madar. Noul intrat, o pasă spre Zidane. Nu a fost offside, pericol. Zidane, șut puternic, gol! Din nou neatenție în apărarea noastră.
Zinedine Zidane primește balonul liber și șutul său la vinclu îl învinge pe portarul Stelea fără drept de apel. Minutul 74 după ceasul meu. Franța conduce cu scorul de 3-1 în meciul cu echipa țării noastre. Loții Belloni. Da, tristețe pe stadion. Acest al treilea gol cred că poate să taie aripile jucătorilor care au simțit la un moment dat că printr-o mică accelerare deja poate să facă un meci nul. De data aceasta, cele două goluri, mi-e frică să am dreptate, dar cred că vor fi foarte greu de recuperat. Sper să greșesc. Da, este logic la acest scor. Antrenorul Jacquet a început să se gândească la apărare. El l-a înlocuit pe Yuri Giorcaeff, un atacant în natura sa, cu fundașul lateral stânga, în mod obișnuit în echipa Franței, Bixent Lizarazu. Deci un înaintaș înlocuit cu un fundaș de meserie. Acest Bixent Lizarazu de la Bordeaux. Centrare destul de bună al lui Selime și reținută însă cu multă siguranță de portarul Barthez. Și căutând prin statistică, stimați telespectatori, cu enorm de mare neplăcere, trebuie să reamintim că echipa noastră este condusă, să nu spun încă chiar învinsă, pe propriul teren, la o diferență de 2 goluri, după numai puțin de 5 ani fără 6 zile. Deci, practic, 5 ani aici, pe stadionul Steaua din capitală. Echipa noastră a fost, practic, invincibilă. Ne-a învins Bulgaria în 17 octombrie 1990, dacă vă aduceți aminte, într-un meci în preliminarele campionatului european de asemenea. De atunci însă jucătorii noștri au jucat pe stadionul Steaua 12 partide, obținând 11 victorii și un meci egal 1-1 cu Ceoslovacia în 92. Golaveraj 38-5. Au plecat de aici învinse. Țara Galilor cu 5-1, Slovacia 3-2, Belgia, Cipru, Israel, Polonia 2-1, Elveția și Scoția cu 1-0. Din păcate, acum când suntem în minutul 77 al partidei după ceasul meu, Franța ne conduce cu scorul de 3-1. Într-o altă partidă contând pentru preliminarele campionatului european. Madar la balon, o pasă de angajament. Panduru. Acum Dan Petrescu. Pasa sa nu a fost recepționată de niciun coechipier. Și să recunoaștem fără niciun fel de plăcere de asemenea că nici cele 3 schimbări efectuate după pauză nu au adus cine știe ce reviriment în rândurile echipei noastre. Lăcătuș, care a înscris și ne-a adus multe speranțe, se afla în teren, de altfel încă din prima repriză. Karembeu spre Madar, în offside, lovitură liberă pe care o execută foarte curând Bogdan Stelea.
Lupu, o pasă pentru care Dan Petrescu trebuie să alerge și oricum nu mai ajunge. Penibil. Mai sunt, stimați telespectatori, aproximativ 10 minute din această partidă. Francezii conduc cu 2 goluri diferență. Destul de greu de crezut. Cartonaș galben pentru unul dintre jucătorii noștri, pentru Vlădoiu, care, iată, stimați telespectatori, cum vin nenorocirile una după alta, mai avea un cartonaș galben într-o partidă anterioară și deci la următorul meci nu va putea evolua în formația țării noastre. De altfel, acolo este vorba de meciul de la Cosițe. Așteptăm cu deosebit interes reintrarea lui Florin Răducioiu, care ne-a lipsit atât de mult astăzi, dar despre care zvonurile de asemenea nu sunt foarte încurajatoare. Se pare că s-ar fi accidentat într-un meci de campionat cu echipa sa de club spaniol Barcelona. Vom vedea. În orice caz, am început să acordăm o mai mică atenție jocului propriu-zis și mai multă calculelor pe care le facem în acest moment, cu clasamentul în față și programul ultimelor jocuri ale grupei, cele care se dispută în ziua de 15 noiembrie, deci peste aproximativ o lună. După următorul program, Slovacia, România la Cosițe, Franța, Israel și Azerbaijan, Polonia. Prin rezultatul de la Bratislava din această seară, echipa Poloniei a ieșit complet din cursa calificării. Voi reveni, lovitură de colț al lui Lăcătuș, se înalță Gică Popescu, dar acum degajează Deschamps. Lizarazu, noul intrat, câștigă însă Panduru, faultat de Desai. Și cartonaș lui Bixent Lizarazu. În momentul de față, în această clipă, cu aproximativ 7-8 minute înainte de finalul meciului pe care îl urmărim, în clasament România 18 puncte, Franța 17 puncte, Slovacia 14 puncte, Polonia 12 puncte, spuneam, ieșită din cursa de calificare. Este interesant că jucătorii slovaci au câștigat meciul cu polonezii, deși veți vedea mai mult din analiza pe care o vor face colegii mei din presa scrisă, nu mă îndoiesc, deși ei au șanse mai mult teoretice de a obține măcar locul 2, care o va duce echipa Slovaciei la un eventual baraj de calificare, pentru că cu 17 puncte, chiar dacă ne-ar învinge, m-am oprit o clipă, dar Paireto a lăsat jocul să continue. Cu 17 puncte, slovacii nu ar putea decât să ajungă la punctaj în clasament pe locul 2 formația Franței, în cazul în care Franța ar pierde acasă ultimul meci, cel cu Israelul.
ceea ce, să recunoaștem, e prea puțin posibil. Echipa noastră având deja 18 puncte, un punctaj pe care slovacii nu îl pot ajunge, chiar cu victorie în ultimul meci disputat pe teren propriu. O a treia schimbare de jucători și în echipa Franței. A ieșit Zidane și a intrat un alt fundaș de marcaj. Este vorba de Lilian Thuram. Sper ca toate aceste calcule ale mele să fie corecte. După părerea mea, așa și sunt. Iar în ceea ce ne privește, stimați telespectatori, cu neplăcere o spunem că de ceea ce ne-a fost frică n-am scăpat. Din nou va trebui să trecem prin emoțiile uriașe ale ultimului meci de calificare. Este vorba de partida de la Kosice, vă spune ceva, acest nume de oraș, nu mă îndoiesc. Acolo unde vom întâlni de data aceasta nu selecționata Cehoslovaciei, ci echipa Slovaciei acum. Țările sunt despărțite de multă vreme. Într-o partidă în care, dacă vom obține victoria, vom putea rămâne pe primul loc în clasamentul acestei grupe. Dacă nu, vom rămâne pe locul al doilea, dar, atenție, acest loc secund poate să ducă la baraj și la alte emoții în privința calificării la turneul final al campionatului european. Vom vedea. Lăcătuș. Centrarea lui Lăcătuș spre Selimeș, dar nu poate șuta. Revine Dorinel Munteanu, într-adevăr, cel mai bun jucător al meciului din partea română în echipa noastră astăzi. Șutează, șut blocat acum al lui Panduru. Și am prilejul să vă spun înaintea finalului, să vedem decizia. Nu, Paireto lasă jocul fără nicio sancțiune. Că de asemenea firma Pepsi-Cola a acordat un trofeu celui mai valoros jucător român al meciului România-Franța cu un premiu de 1 milion de lei oferit de Federația Română de Fotbal și firma menționată. Prin votul ziariștilor prezenți în această seară la stadionul Steaua, acest premiu și cecul de 1 milion este oferit lui Dorinel Munteanu. Lucrul acesta însă nu ne bucură prea mult. Am preferat ca echipa noastră să obțină în totalitate un rezultat bun prin prestația mai multor jucători. Iată-l acum Lupu primind de la Lupescu combinație cu Lăcătuș. Lăcătuș blocat, reușește să-și facă loc. Șutează balon, însă contrat de nou intrat Thuram. Și minutele se scurg în evidenta superioritate pe tabela de marcaj și în evidentul avantaj al echipei Franței, care obține aici la București o victorie prestigioasă. A 8-a din cele 16 meciuri cu Aimé Jacquet la cârma sa. Aimé Jacquet a preluat conducerea echipei Franței după ratarea calificării la campionatul mondial 94, în decembrie 93. De atunci nu a pierdut nicio partidă cu echipa Franței. Dar cel mai bun rezultat al său este fără nicio îndoială acest 3-1 cu echipa României, locul 6 la ultimul campionat mondial în cadrul preliminarului campionatului european. Într-un meci transmis în direct sau înregistrat spre a fi difuzat mai târziu, numai puțin 8 țări din lume
Franța, Polonia, țări din Asia de asemenea, Germania, Spania, Israel, Liban și Olanda au preluat prin intermediul televiziunii române această partidă de la București. Ne apropiem de finalul acestei întâlniri. Ultimele cuvinte și de la invitatul nostru din această seară, Loții Bălăni. Trebuie recunoscut că Franța astăzi a fost mai bun, a fost mai periculos. Jucătorii noștri n-au reușit să facă mai nimic în faza de atac. Asta este fotbalul, asta este sportul. În orice caz, România își păstrează șansele, bineînțeles, ca să participe la campionatul european, unde este încă capabil să facă un rezultat care să fie pe placul iubitorilor fotbalului. Da, îi mulțumim lui Loții Bălăni și îi urăm succes în cariera sa de antrenor în Hexagon, în campionatul Franței cu Nancy. Și sperăm și noi, la rândul nostru, că echipa reprezentativă a țării noastre va reuși să se revanșeze în ultima partidă, cea de la 15 noiembrie de la Kosice, cu selecționata Slovaciei, obținând acolo cel puțin un rezultat de egalitate, dacă nu chiar o victorie care ne-ar putea păstra pe primul loc în clasamentul grupei. În momentul de față, și cu asta mă pregătesc să închei și comentariul, în clasamentul grupei, România a rămas pe primul loc cu 18 puncte acumulate. Locul 2, Franța, 17 puncte și meci acasă cu Israelul. Locul 3, Slovacia, 14 puncte și partidă directă cu selecționata României în ziua de 15 noiembrie acestui an. Suntem deja în ultimul minut al partidei, poate chiar în prelungiri. Nu mai avem practic nimic de așteptat de la acest meci, pe care ni l-am dorit să-l uităm cât mai repede. Victorie meritată a selecționatei cocoșului Galic, care, împreună cu antrenorul său, Emil Jacquet, ne-au dat practic o lecție de fotbal chiar aici, la București. Îmi pare rău, dar acesta e fotbalul. Să sperăm că vor veni și zile mai bune. Încheiem acum comentariul nostru de la stadionul Steaua și cu aceste date statistice în care superioritatea echipei Franței este încă o dată evidentă. Vă mulțumim, stimați telespectatori, pentru atenție. Legătura în studio.